Emisiune susținută de Ayurmed, remedii naturale ayurvedice. Paraziții intestinali reprezintă un pericol real, atât pentru noi, cât și pentru copiii noștri. Hrănindu-se cu substanțele noastre nutritive, în mod normal, slăbesc rezistența organismului. Tocmai de aceea trebuie să fim atenți încă de la primele semnale pe care corpul nostru ni le dă și să luăm măsuri imediat. Trebuie să știm că există remedii naturale care ne pot ajuta, dar, bineînțeles, înainte de toate, trebuie să respectăm regulile elementare de igienă. Simptomele paraziților intestinali sunt diverse și, din păcate, de multe ori, adulții trec peste ele fără a le da prea mare importanță. Parazitozele intestinale, în funcție de intensitatea infestației, pot să dea simptome mai ușoare, de multe ori peste care putem să trecem fără să fim conștienți de faptul că avem o parazitoză, până la simptome foarte grave și foarte intense, manifestate prin greață, vomă, indigestie, tulburări severe de tranzit intestinal, care pot să meargă cu diaree sau constipație, cu alterarea stării generale, stări de iritabilitate, stări de nervozitate. În condițiile în care aceste parazitoze apar la copiii care sunt în creștere și sunt trenante, ele pot să ducă chiar la tulburări de absorpție și la tulburări de creștere și dezvoltare a respectivilor copii. De asemenea, pot să-i împiedice în buna desfășurare a activităților la școală sau în colectivitățile în care sunt încadrați, pentru că toxinele acestor paraziți intestinali pot să aibă o anumită formă de neurotoxicitate și în felul acesta să le perturbe foarte mult buna desfășurare a activității sistemului nervos. Putem să ducem cu noi multă vreme această parazitoză și, de asemenea, nefiind conștienți că avem acești paraziți la nivelul intestinelor, putem să infestăm de asemenea persoanele din jur. Iată care sunt cauzele infestării cu paraziți intestinali. Putem să venim în contact și să ne contaminăm cu acești paraziți intestinali pe diverse căi. De exemplu, în momentul în care folosim legume și fructe nespălate sau nespălate corespunzător sau cu apă care provine din surse necontrolate. De asemenea, putem să luăm acești paraziți de la animalele de casă, câini, pisici și papagali și diverse alte animale pe care le mai avem acasă, hamsteri sau așa mai departe. De asemenea, putem să venim în contact cu acești paraziți intestinali în momentul în care suntem încadrați în anumite colectivități unde regulile de igienă nu se respectă cu foarte mare strictețe. Iată care sunt și primele măsuri pe care trebuie să le luăm în această situație. În momentul în care ne confruntăm cu simptomele mai sus amintite, deci greață, vomă, indigestie, scădere în greutate, oboseală accentuată, stări de anemie, tulburări ale tranzitului intestinal, stări de nervozitate și de irascibilitate nejustificate, putem să ne gândim la existența acestor parazitoze și, bineînțeles, înainte să facem un tratament, este bine să facem investigații pentru a putea face un tratament țintit și corespunzător. Sunt foarte mulți paraziți intestinali și de aceea, în cazul infestării, trebuie realizate investigațiile de rigoare și urmate tratamentele specifice. Cele mai frecvente parazitoze intestinale sunt cele cu Giardia lamblia, cu ascarizi, Ascaris lumbricoides, cu oxiuri. Mult mai rar găsim teniile. Bineînțeles că în situația în care ne confruntăm cu asemenea parazitoze, este bine ca în momentul în care un membru al familiei are o parazitoză intestinală, obligatoriu să verifice dacă și ceilalți membri al familiei sunt infestați,
Pentru că în momentul în care un membru al familiei are o parazitoză și face tratament el singur, în situația în care și ceilalți membri au, este posibil să se refacă această infestare și atunci este bine ca toți membrii dintr-o familie să facă acest tratament antiparazitar. Bineînțeles, există și plante medicinale care ne pot fi de ajutor în cazul parazitozelor intestinale. Este bine ca plantele pe care noi le folosim să aibă un spectru antiparazitar și antihelmintic larg, adică aceste remedii să se adreseze tuturor tipurilor de paraziți cu care am putea să fim infestați și de asemenea trebuie să fie plante care să refacă mucoasa gastrică și mucoasa intestinală care poate să fie afectată de o perioadă mai lungă de existență acestor paraziți la nivelul intestinelor și de asemenea este important să refacem rezerva de minerale și de vitamine a corpului, știut fiind că paraziții intestinali absorb și asimilează foarte multe dintre mineralele și vitaminele pe care noi le introducem în organism prin alimentație și din acest motiv noi, indiferent cât de sănătos urmărim să ne alimentăm, putem să ne confruntăm cu diverse carențe ale acestor minerale și vitamine, dat fiind că acestea sunt asimilate în mod preponderent de acești paraziți intestinali, adică ei sunt în intestin, mănâncă tot ce noi introducem în corp și aceste minerale și vitamine nu mai ajung să se asimileze și noi să beneficiem de ele. În fitoterapie indiană sunt folosite o serie de plante cu efecte puternice împotriva paraziților intestinali, plante care și-au dovedit beneficiile de-a lungul timpului. Dintre plantele pe care le putem folosi pentru combaterea paraziților intestinali, putem cita mai multe. O plantă celebră este vidanga sau Embellia ribes, care este extrem de eficientă pentru combaterea tuturor tipurilor de paraziți intestinali. De asemenea, ea are și un efect ușor laxativ și în felul acesta, odată cu distrugerea respectivilor paraziți, ajută și la eliminarea lor eficientă din corp. O altă plantă este Vernonia anthelmintica, de asemenea cu o eficientă acțiune antiparazitară și de protecție asupra mucoasei gastrointestinale. Coriandrul, care se folosește atât în medicina tradițională indiană cât și în medicina tradițională românească pentru efectele de stimulare a secrețiilor digestive și de reglare a activității tubului digestiv, în special a intestinului gros, înlătură senzațiile de flatulență și balonare care pot să însoțească prezența acestor paraziți în organismul nostru și, de asemenea, stimulează toate secrețiile la nivelul tubului digestiv și, în felul acesta, alimentele sunt digerate corespunzător și, pe măsură ce paraziții sunt îndepărtați, noi putem să asimilăm în mod armonios alimentele pe care le consumăm. De asemenea, busuiocul indian sau tulsi are atât efect de calmare la nivelul sistemului nervos și de îndepărtare a simptomelor de nervozitate și irascibilitate care apar în cazul parazitozelor, cât și un efect de stimulare a activității tubului digestiv și un ușor efect laxativ pe tubul digestiv și o acțiune antihelmintică și antiparazitară. De asemenea, Amalaki, Emblica officinalis, pe care am mai pomenit-o și cu alte ocazii, este o plantă puternic vitaminizantă și mineralizantă și odată ce este inclusă într-un asemenea remediu cu acțiune antiparazitară, ne ajută foarte mult să ne refacem rezervele de minerale și vitamine pe care noi le-am pierdut pe parcursul acestor parazitoze. Tocmai pentru că remediile împotriva paraziților intestinali trebuie luate de toată familia, în medicina ayurvedică a fost realizat un remediu sub formă de sirop, ca să poată fi administrat fără probleme și copiilor și, bineînțeles, trebuie respectate indicațiile de administrare. Acest remediu se administrează în cure de câte 10 zile, cu 10 zile pauză și această alternanță se repetă de 3 ori, tocmai pentru a prinde
toate momentele în care paraziții intestinali se găsesc în faza vegetativă sau faza lor activă, manifestă, pentru că există anumite tipuri de paraziți care în momentul în care sunt sub formă chistică, ei nu pot să fie atacați de aceste remedii antiparazitare, indiferent că sunt alopate sau pe bază de plante. Și atunci, această succesiune de 10 zile tratament, 10 zile pauză, care se repetă de 3 ori, face astfel încât să acopere toate ritmurile acestea, toate ciclurile de dezvoltare ale posibilor paraziți prezenți și tipurilor de paraziți prezenți în corp și în felul acesta putem să fim siguri că am îndepărtat în totalitate paraziții atât în formele lor vegetative cât și în formele lor chistice. Bineînțeles că dozele se ajustează, doze mai mici la copii, doze mai mari la adulți și este indicat ca acest remediu să fie administrat înainte de masă cu aproximativ jumătate de oră, tocmai pentru a nu interfera cu alimentația și pentru ca eficiența lui să fie mai mare. Remediile fitoterapeutice ne pot fi așadar de mare ajutor și în cazul parazitozelor intestinale, dar nu trebuie să uităm importanța respectării regulilor de igienă și a unui stil alimentar adecvat pentru a nu oferi un teren propice paraziților intestinali în cazul unei contaminări accidentale. Pentru mai multe informații, vă așteptăm pe diferențe-și-esențe.ro și pe pagina noastră de Facebook. Vă mulțumim și vă invităm cu drag să urmăriți și viitoarea ediție a emisiunii noastre. Emisiune susținută de Ayurmed, remedii naturale ayurvedice.